sunt Vlad Arts. Astăzi o să facem un video cu să încep aventura Time Tangle. Nu mai jucat mult. Nu știu dacă mai sunt așa de priceput ca dinainte, dar să vedem. Iar se încarcă. Astăzi nu sunt cu Raul. Astăzi nu sunt cu nimeni, eu sunt acasă. Ce mă enervează când se încarcă. Ok. Dar trebuie să salvez pe nu știu cine. Sau să complet nu știu ce. Trebuie să iau pe prințesa Flamă și pe aia. Să bat pe aia. Așteptați puțin să închid televizorul. Ok, m-am întors. Oh. Să fac și de capra aia. Ai făcut câteva videouri în engleză. Nu e enervant acel păianjen sau ce-o fi? O scorpion, nu-mi dau seama. Nu mai simte ce exact. Am ajuns. Trebuie să o bat pe asta, enervant asta. Simte că am mai încercat să o bat și n-am reușit. Nu știu ce exact o să facă. Așa. Oh. Mai am doar 2 vieți. Wow. Iarăși enervantul ăsta care sare și vine înapoi. Și nu știu ce face acum. Am de beau viață, enervantul ăsta. Așa mai merge. Miss. Wow! Vrea cât pe ce să-mi pierd ultima viață. Iar apare și prostul ăsta.
Ar vrea să mă plesnesc, da? Of, Doamne! Măcar am mai făcut încă unul din 30. Ok. Mai încercăm o dată. Vedem pe ce mai trebuie să o sau, mă rog, trebuie să fac 7 sticluțe de alea. Nu va fi prea greu. Uite și capra asta. Oh, am ratat-o, Doamne. Yes. Trebuia să-mi dau până acum. Încă un bănuț. Ah, lasă bănuții. Băutura e pe primul. Ok, uite-ți încă o sticlă. Sper am niște abonați. Pentru că de-abia mi-am făcut acest canal. Mi-am 2 vieți. Ok, mai am doar sticluță de luat. Hai. Yes! Quest complet. Ok, ce trebuie să mai fac? Încă un aur. Ok, ce trebuie să mai fac? Ce să... îi vin pe ăștia. Ok, iar intru în peștera aia. Iar leacul ăsta e enervant, da? Ok, hai să le prind și pe astea. Imediat o prind. Yes. Yes. Mai am
Doar pe asta, nu? Doar pe capul asta s-a prins. Sau ce-o fi, mă? Ok, ce mai am de făcut, să vedem ce mai am de făcut, iar o să mai iau un aur. Doi, uite, doi. Ok, acest video nu știu mai dureze atât de mult. Nu fac mai nimic dacă durează video. O să mai fac niște videoclipuri în engleză pentru englez, desigur. Pentru englezii care nu știu română. Gustă pe asta flamă. De cum o țin în brațe, frate. Intrăm în peștera iarăși. Bun, cam atât a fost pentru ziua de azi. Dacă vă plăcă, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Ne revedem data viitoare.